Dumnezeule cel mare și preanalt, care ești închinat de toată făptura, izvorul înțelepciunii și adâncul cel necuprins al bunătății celei adevărate și noianul cel nemărginit al milostivirii, însuți iubitorule de oameni, stăpâne, Dumnezeul celor veșnice și al celor minunate, pe care nimeni dintre oameni nu poate să te cuprindă cu gândul, caută și ne auzi pe noi, nevrednicii robii tăi, trimite darul tău, cel tămăduitor, și iertarea păcatelor și tămăduiește pe robul tău cu mulțimea milei tale. Așa, Doamne, cel ce ești lesne iertător, unule milostive și iubitorule de oameni, căruia îți pare rău de răutățile noastre, cel ce știi că gândul omului este plecat spre cele rele din tinerețile lui, care nu voiești moartea păcătosului, ci să se întoarcă și să fie viu. Cel ce pentru mântuirea păcătoșilor te-a întrupat, Dumnezeu fiind, și te-ai făcut om pentru zidirea ta. Tu ești cel ce ai zis: n-am venit să chem pe cei drepți, ci pe cei păcătoși la pocăință. Tu ești cel ce ai căutat oaia cea rătăcită. Tu ești cel ce cu o sârdie ai căutat drahma cea pierdută și ai aflat-o. Tu ești cel ce ai zis: pe cel care vine la mine, nu-l voi scoate afară. Tu ești cel ce nu te-ai scârbit de păcătoasa, care a spălat cu lacrimi cinstitele tale picioare. Tu ești cel ce ai zis: de câte ori vei cădea, scoală-te și te vei mântui. Tu ești cel ce ai zis: bucurie se face în cer pentru un păcătos care se pocăiește. Însuți îndurate, stăpâne, caută din înălțimea ta cea sfântă, umbrindu-ne pe noi păcătoșii și nevrednicii robii tăi, cu harul Sfântului Tău Duh. În ceasul acesta și trimite-L peste robul Tău acesta, care și-a cunoscut păcatele sale și a venit la Tine cu credință. Primește-L cu iubirea Ta de oameni și iertându-i orice a greșit cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, spală-l și îl curățește pe el de tot păcatul. Și petrecând pururea împreună cu dânsul, păzește-l în ceilalți ani ai vieții lui, ca umblând dintr-o poruncile tale, să nu mai fie el batjocură diavolului, ca și întrânsul să se slăvească prea sfânt numele tău, că ție se cuvine să ne miluiești și să ne mântuiești pe noi. Hristoase Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm,
împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.